Salutare tuturor! Sunteți pe canalul Frații Velea. Astăzi vom încălca reguli. Voi să nu faceți asta, noi doar facem asta pentru content. Nu e ceva bun, doar facem o dată. Gata, să încălcăm reguli? Da. Astăzi să fim băieți cei răi. Ați văzut și voi acele semne în care să nu calci iarba, la parcuri, la complexe. Am văzut și băieți care se joacă fotbal pe iarbă, deci 3, 2, 1 și hop! Cum vă simțiți ca să lucrați asta? Foarte! Foarte ilegal, foarte răi. Da, foarte rău. Băieți, este o regulă să nu trecem strada neregulamentar și chiar acum vine o mașină, așa că noi... Fugi! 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 Doamne! Doamne, nu faceți asta acasă! Doamne! Niciodată nu e bine! Doamne, cineva să ne calme! Hai cu următoarea regulă! N-avem voie, Da. să... Speriem oamenii. Bă! Fugiți! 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 Fugi! Bă, ce faceți aici? Ne uităm pe TikTok, fiindcă următoarea regulă era cine n-are 13 ani n-are voie să intre pe TikTok. Bă, ce faceți voi? Cred că ăsta era regele TikTok-ului. Nu știu, creepy. Regula este, n-ai voie să faci poze la oameni Fără acordul lor. Ia, fără acordul lor. Și acum să-i facem o poză lui. Bă, ce faci, mă? Faci poză? Băi! Bă, fugi! Bă! Nu! Nu! În față de... Următoarea regulă este că dacă n-ai 12 ani sau chiar peste, n-ai voie să stai în față și trebuie să ai și peste 1,50. Dar eu am 1,40 și ceva, 8 ani și tot stau în față. Următoarea regulă este să testăm produse din magazine înainte să le plătim. Că n-avem voie să Dar le după, testăm. la să le plătim. Nu vă imaginați că doar le furăm. Nu faceți să beți, apoi să puneți înapoi. Gata. Bem puțin Acum și am băut și mergem să plătim. Haideți. Următoarea regulă este că nu ai voie să te joci cu căruciorul în magazin. Da, mă, da! De asta fiu. Tu. Ce faci? Hopa! Ei, eu pot să o ce șmecherie. Vă place mașina mea nouă? Nouță. Ok, fraților, următoarea regulă este că n-ai voie să vorbești cu gura plină, dar de ce nu? Că... N-ai voie să Ce? mănânci cu gura plină. Da, eu ca și mă poate. Dar ce n-ai mă voie? Că ce se întâmplă? Pot. Am luat o pauză mică să mâncăm. O să facem și aici o regulă și ne-am luat niște cartonașe cu fotbal și le vom deschide de față cu voi. Haideți să vedem ce pică. Da, deschideți-le pe rând. Deci prima dată tu, Dominic. Prima dată eu, fiți atenți. Eu nu știu exact cum funcționează carturile astea. Să nu știu dacă e ceva bun acolo. Da, vă zic eu când e. Văd un carton. Ăsta e bun, ăsta e bun și ăsta. Și ăsta e bunicel. Emiliano Martinez, Ederson. AC Milan și Bruno Fernandes. După îl avem pe ăsta și după pe cine credeți? Messi. The GOAT. Fraților, tarea regulă este că, ca virgulă copil, n-ai voie să te joci cu un cuțit. Și apropo, fraților, nu faceți asta, cuțitul este ca să tăiați mâncare. Deci, nu faceți asta. O să încălcăm regula, să nu mâncăm cu mâna. Deci, nu să faci. Nu cartofi. Da, uite-l face, s-a băgat electricniță. Hai, ce arte! Mă bag eu la roșii. Foarte dubios să văd oameni la restaurant care mănâncă mâna, știi ce zic? Să fac așa. Hai că să iau pe cuvânt. Da, pentru asta trebuie să dea subscribe. Că e arde rău. Nu. Arde. Ne punem să mâncăm și apoi trecem la următoarea regulă. Suntem aici cu Sai. Vă pupă doi. Și acum o să dăm... Următoarea regulă este că dacă ești mic, n-ai voie să dai foc. Mama când eram mic, cu focul o să mă piși în pat pe mine. Cine zicea la pici? Vade și vouă la fel? Nu chiar. Unde dau foc la hârtie? La hârtie, da. La ce? Dar vezi, ai grijă să nu te arzi. Dar voi trebuie să faceți. Eu am mai făcut focul. Nu am mai fost făcut de multe, așa. Dă-i tare odată. Dar trebuie să ții apăsat pe butonul ăla. Da, gen, da, dă-i și ține apăsat pe ăla. E expert să ești nebun. Bine că n-am luat chibrit. Bravo. Dă-i și ține apăsat.
Mama Ia, mea. uite, dă mie, uite. Ia, dă-i Poate și... așa, uite. Da. Bă, mă doare Da. deci. Nu prea merge asta. Ba da, merge. Hai, încet, dă-i. Pentru după ce dai, ție rămâi apăsat. Hai, fii atent, acum e pe supraviețuire, dacă nu faci foc, mor de foame. Dar Gândește că ești, Ia, încearcă, lasă-mă. gândește că ești în pădure. Uite, de asta nu știu. Ești în pădure și vine Siche după tine. Să te... Păi așa? Hai, ia Dă-i puțin. ochii, dă-i ochii. Hai, vă dau foc. Ia de aici. Vă dau focul și eu țin asta, și eu țin asta. Hai, dar să-i mână repede. Nu-ți poate să ție focul. Domi, nu ți arată degețelul. Ia de mie. Ia, lasă-l pe Siche. Ia, dă-i tu, dă-i tu. Hai. Lolololole, lole, lole, lole. Ia, lasă. Bă, nu faci! Bagă mâna așa, bagă mâna așa. Nu! Zi, mă, uite, nu face nimic, n-arde, n-arde. Nu! E foc de la sfințit. Băgați-mă niște cărbuni. Și mai să punem în grătar. Hai să punem în grătar. Da, vreți? Hai că da. Mamă, cum s-a făcut. Libelulă. Nivelul ăla am făcut. Regulă e că nu e frumos să calci într-o casă. Încălțat, da. Bă, nu știu, la american vedeam că tot intră încălțați în casă când mă uitam la seriale. Și eu, știi care fac? Au și mochetă de aia pe Da, Nu da. înțeleg cum. Că așa parcă intru mai curând, dar eu uite cum. Băi, dai seama la ei acolo în platou, ce penal ar fi, să fie tot cu picioarele toate. Sex, sex. Imagineți un live, dar Luca Nu te supăra. Toți te sculți. Nu te supăra, dar... Unde vezi? La cheța. Albi și balanță. Următoarea regulă este că, ca virgulă copil, n-ai voie să stai mai mult de 2 ore la piscine, dar eu o să stau mai mult decât 2 ore și o să bag și un meci. Da, hai, frate, că vreau și eu să mă joc. Deja de 2 ori. Bine, mă, te las și pe tine după meciul ăsta. Bă, domnule, ai văzut telecomanda? Nu. Hai, mă, că știu că ai ascuns-o. Nu. A, da? Nu vrei să mi dai? Bine, atunci o să-ți arunc, că știu că nu-ți place și oricum asta era următoarea regulă. Cum nu mai sări în pat? Hai, ok, na, ia-o. Așa, mulțumesc, vreau să văd frații Velea, ce-au mai făcut nou. Achi, dă-te, nu văd. Achi, dă-te! Îmi plac prea mult frații Velea, nu pot. Înțeleg că îți plac frații Velea, dar dă-te! Nu mai țipa la mine! Mă uit la frații Velea, cei mai tari vlogger. Laura, să fur ceva. Ce? Aoleu. Bagă undeva unde nu o să-l găsească niciodată. Bagă-l în glugă. Nu. Am uite unde. Cred că nu o să-l găsească niciodată, uite. Și după aia când pleci, îl iei acasă la tine. Ok. Ce nu o să-l găsească aici. Sau... Așa, bravo, bagă-l în glugă, că nu o să te cauți niciodată în glugă de Gata, și nu o să știe nimeni. Următoarea regulă este să ne facem temele. Deci, subscribe, like, comment. Bine, mă rog, asta nu era tema, voi avea să descrieți la matematică, dar ce să facem? Nu se fac temele azi. Gata. Ne-am făcut. Cred că... Stai, cred că lipsește ceva din temă. Tu ce ai zis? Ai Nu, nu subscribe, lipsește nimic. comment, like și share. Bravo, băiachi! Bă, Achi, de ce ai făcut asta cu STC de teacher? Nu-mi pasă. Fraților, următoarea regulă este că n-ai voie să te culci prea târziu. Avem telefonul Robi aici și uitați-vă, e 4:48 dimineața. Suntem rupt de o Și noi v-am spus că vă pupăm. Pa!